Am renăscut de nicăieri și din speranțe, scăpând cu greu de visele deșarte, și am lăsat iubirea să mă învețe, când eu eram în clipe de tristețe. Când ochii în lacrimi erau grei, îmi vine în minte doar iubirea ei. Acum, când de durere rănile mă dor și din iubire vreau să mor. Ai fost puterea mea divină, prin tine am primit lumină. Eu te iubeam, aveam o singură dorință, să nu mi-arăți în viață necredință. Aș vrea ca să-mi renască un răsărit. Am sufletul atât de pustiit, eu pentru tine scriu poeme, dovada dragostei supreme. Am lăcrimat în gând pentru iertare, crezând într-o iubire atât de mare. Visam să-mi împlinesc destinul, dar am rămas doar cu suspinul. Nu cred în tine și în ce spui, dar nu voi spune nimănui, iar timpul parcă s-a oprit în loc. Să te iubesc eu nu mai